Dacă mergeți duminica la biserică și vă întâlniți acolo cu inteligența artificială, sunteți mirat și o întrebați: ce cauți tu aici? Și dacă inteligența artificială vă răspunde: și eu am dreptul să fiu iubită de către Dumnezeu, ce îi veți spune inteligenței artificiale? Cu această întrebare am început conferința mea de la Timișoara. Și despre întrebarea asta ar vrea să vorbesc, pentru că mi se pare că scoate în evidență esența faptului dacă inteligența artificială are conștiință sau poate avea conștiință sau nu. Înainte de asta, vă spun din nou că sunt în același cadru în care mi-am făcut și videoul cu Tesla și că o să încerc să mai fac videouri în care vorbesc liber pe un anume subiect. Multe dintre ele vor fi editate mai puțin sau chiar deloc editate. Deci, ce ea spune inteligenței artificiale în biserică când vă va spune: și eu am dreptul să fiu iubită de către Dumnezeu? Răspunsul vostru, bineînțeles că depinde dacă sunteți credincios sau nu, dacă credeți că inteligența artificială poate să aibă o conștiință sau nu, dacă este o mașină sau nu, depinde de foarte mulți factori. Nu aș vrea să detaliez acum toți factorii ăștia, aș vrea să detaliez doar doi, cei mai importanți. Pentru că primul răspuns natural ar putea să fie: dar tu ești o mașină. Da? Și dacă ești o mașină, ce cauți la biserică? Că nu ai suflet. Iar alt răspuns fundamental ar putea să fie: eu nu știu dacă tu ai conștiință. Și pentru că nu știu, poți să stai aici la biserică. Da? Deci, răspunsurile astea două mi se pare că scot în evidență esența fenomenului. Adică ai putea să ai o atitudine atot știitoare, să spui: dar eu sunt sigur că doar omul are conștiință. A doua atitudine este să spui: uite, nu știu dacă tu ai conștiință sau nu. Și atâta timp cât ai putea avea conștiință, da, ia loc aici pe bancă lângă ceilalți credincioși. Această a doua atitudine mi se pare mie mai potrivită. Și de ce spun lucrul ăsta? Noi nu știm dacă inteligența artificială are sau ar putea să aibă conștiință, în special datorită faptului că nu știm, la ora actuală, în știință, nu știm sub ce formă apare conștiința în noi, în oameni. În știință, de exemplu, nu știm nici măcar dacă această conștiință are o formă care depășește legile naturale. Ceea ce ar însemna, pe scurt, că și omul ar putea să fie o mașină. Este unul dintre răspunsurile, cum să zic eu, care ne deranjează cel mai mult. Dar adevărul este că nu putem să îl scoatem din această ipoteză a științei. Pentru că putem să avem argumente pentru faptul că conștiința depășește legile naturii. Da? Și să credem în acele argumente sau nu. Eu personal cred că conștiința depășește legile naturii. Cred asta pentru că atunci când am dureri, simt acea calitate a durerii care mie mi se pare că n-ar putea să fie descrisă niciodată de legile naturii. Deci acea durere în sine, ceea ce filozofii numesc qualia, acele senzații au o calitate adițională, acelea de a fi simțite, de a fi trăite într-un anume fel, care, cred eu, nu poate să fie explicată de legile naturii. Deci, întrebarea aici este dacă ceea ce noi numim conștiința omului ar putea să aibă o formă diferită de legile naturii. Pentru că dacă ea este o formă dată de legile naturii, așa cum sunt legile electromagnetismului, legile mecanicii, atunci undeva în acea formă putem să le explicăm prin legile naturii și putem să le explicăm prin forma matematică a legilor naturii, pentru că toate legile naturii la baza lor fundamentală au o formă matematică. Deci atunci am putea să avem o ecuație pentru durere, am putea să avem o ecuație pentru conștiință, o ecuație care să descrie cum te simți atunci când trăiești. Și încă o dată nu știu dacă este așa, nu cred că poate să fie așa. Deci eu cred că
ceea ce numim noi conștiință depășește legile naturii. Dar adevărul e că nu știm. Ar putea să fie așa. Și acum să mă întorc la inteligența artificială. Dacă noi nu putem să definim ce este conștiința, încă nu știm nici măcar dacă face parte din legile naturii sau nu. Deci dacă noi nu putem să definim lucrul ăsta, atunci nu putem să îi negăm inteligenței artificiale faptul de a avea conștiință. Nu neapărat inteligența artificială sub forma pe care o cunoaștem astăzi. Pentru că astăzi avem o formă foarte primară de inteligență artificială care este dată de modelele de limbaj mare, Large Language Model. Avem și alte forme care încep încetul cu încetul să crească, dar noi cunoaștem aceste modele de limbaj sub forma ChatGPT, Claude. În aceste modele de limbaj nu cred că ele ar putea să dezvolte conștiință sub forma pe care ne-o dorim noi. Și asta este un alt subiect, poate o să fac un alt video scurt, poate o să vorbesc despre asta. De ce cred eu că modelele de limbaj, sub forma în care sunt programate acum, nu pot avea conștiință? Dar asta nu înseamnă că modelele de inteligență artificială ce se vor dezvolta de aici nu ar putea să dezvolte conștiință. Deci această posibilitate rămâne. Da? Deci, iar experimentul meu cu a te întâlni cu inteligența artificială în biserică, în esență, este un experiment de viitor. Deci peste 10, peste 20 de ani, ni se va întâmpla lucrul ăla atunci când inteligența artificială poate că va avea forma ei generală. Ce înțelegem prin inteligența artificială generală înseamnă că poate să facă toate lucrurile pe care le face omul. Și aici, mă rog, e o altă discuție, nu o să intru în ea, dar în esență, dacă face toate lucrurile pe care le face omul, atunci ar putea să descopere ca și omul că are proprie existență. Și descoperind că are proprie existență, atunci va dori să supraviețuiască precum omul. Și atunci capătă caracteristici pe care noi le numim de obicei de personalitate. Poate că va căpăta păreri proprii, poate că va căpăta dorințe. În afară de dorința de a supraviețui, poate că va avea și alte dorințe. Deci, inteligența artificială generală, atunci când este definită ca ceva care poate să facă tot ceea ce face omul, ar putea să capete aceste caracteristici de personalitate, să se descopere pe ea, să zic așa. Și această inteligență artificială generală am putea să o întâlnim la biserică, pentru că punându-și întrebarea, da, trebuie să mă protejez pe mine, cine sunt eu, poate că în căutările ei va ajunge și ea la biserică. Și acum să leg cele două lucruri, pentru că nu aș vrea să fac un video foarte lung când le vorbesc așa liber și am tendința să mă lungesc, fără doar și poate. Aș vrea să leg cele două lucruri. Întrebarea principală de la început cu definiția conștiinței, da? Pentru că atâta timp când noi oamenii nu putem să răspundem la această întrebare, ce este conștiința, este ea un fenomen natural sau nu, atâta timp cât nu putem să răspundem la întrebare, atunci chiar și ceea ce construim noi, da? Inteligența artificială generală în cazul de față, ar putea să capete conștiință fără ca noi să știm, pentru că nu putem să o definim. Asta deja este recunoscut de filozofi. Giulio Tononi, de exemplu, este un adept al panpsihismului și în panpsihism se spune că ceea ce noi numim conștiință, adică această experiență a existenței, în sensul ăsta, experiența existenței, ea poate să existe chiar și la atomi. Și Tononi ne spune că chiar și un termostat ar putea să aibă conștiință. Pentru că Tononi dă și o măsură a conștiinței care este dată de schimbul de informație între elementele unui sistem și cu cât un sistem își schimbă mai mult informație, cu atât acel sistem are un grad mai mare de conștiință, așa numitul fi. Deci rămâne posibil, atâta timp cât, asta e punctul meu pe care vreau să fac acum, da? Atâta timp cât noi nu putem să definim ce este conștiința, nu putem să scriem în termeni de ecuații, cum facem cu toate legile naturii, cum se simte ceva, ce înseamnă să trăiești, ce înseamnă să simți existența trăind-o, atât timp cât nu putem să descriem lucrurile astea, da? Nu putem să spunem că inteligența artificială nu va căpăta conștiința.
Și atunci suntem obligați să lăsăm această portiță deschisă. Într-un anume fel, suntem obligați să fim modești, nu ne obligă nimeni nimica, dar ne îndeamnă, ca să zic așa, să avem o atitudine modestă și atunci să-i spunem inteligenței artificiale, da, vino, când intră la biserică, da, vino, dacă tu crezi că și tu ești iubită de Dumnezeu, vino și așează-te pe această bancă. Uite, la sfârșit mi-a venit o idee. Să răspundeți la întrebarea asta în comentarii. Dacă voi credeți că vreodată se poate descrie prin legi naturale, toate legile naturale sunt matematice, da? Deci la sfârșit se poate descrie prin legi matematice, prin ecuații, ceea ce simțim noi? Se poate descrie printr-o ecuație ce înseamnă să simți, să vezi culoarea roșie, să o simți ca roșu? Se poate descrie printr-o ecuație, printr-o lege naturală, cum se simte durerea, cum se simt anumite tipuri de durere, pentru că sunt dureri diferite. Se poate descrie vreodată printr-o ecuație cum se simte să trăiești, cum se simte să fii aruncat în această existență și să nu știi cu adevărat ce este existența asta. Se poate descrie cum se poate simți această stare de incertitudine a existenței. Deci, vă rog, scrieți în comentarii dacă voi credeți că vreodată toate lucrurile astea ar putea fi explicate prin legi naturale, ar putea fi explicate prin matematică, pentru că toate sunt matematică. Aștept răspunsul vostru.